un oraș născut din visul unui pașa otoman. Bine ați venit în inima Balcanilor și mai exact în Sarajevo. Aici, culturi și religii diferite au trăit împreună și totuși s-au confruntat și luptat între ele. Sarajevo, un oraș unde trecutul, prezentul și viitorul se împletesc într-o poveste de supraviețuire și reconstrucție. Dar ce s-a întâmplat atunci când conflictele au distrus totul? Cum a reușit acest oraș să supraviețuiască? Cum au reînviat legături dintre oameni după ce au fost rupte de război și suferință? Și chiar după cele mai înverșunate conflicte care s-au ținut aici în Sarajevo, Sarajevo ne învață că în fața tuturor diferențelor putem fi cu toții oameni și să ne înțelegem în orice situație. Mă numesc Mario și în următoarele minute vreau să vă duc printr-o călătorie în orașul Sarajevo, oraș care aștept să supraviețuiască și să învețe din lecțiile dure ale istoriei sale. Am început vlogul cu exact o revoltă în favoarea Palestinei. O altă chestie care îmi place foarte mult când ajung într-un oraș nou este de a mă plimba pe străzile foarte puțin turistic acestui oraș și să văd chiar cum trăiește lumea în afara zonelor turistice. Îmi place foarte mult chestia asta. Aici deja mă îndrept către cabină, unde să mergem să vedem pista de bob. Este o căldură foarte mare. Am ajuns în vârful dealului și aici este o situație asemănătoare foarte mult cu situațiile care le găsim și în România, în zona Brașovului. Este chiar o zi perfectă pentru a face această plimbare aici sus pe munte, pentru a vedea această pistă de bob care a fost construită pentru Jocurile Olimpice din 2019, iar după ce s-au terminat a fost abandonată. Este prima dată când sunt pe o pistă de bob pe care să mergi. Deci nu mai este o pistă de bob, s-a făcut ca o alee, unde puteți vedea. Este foarte multă lume care coboară pe aici, o folosește ca potecă. Deci este foarte tare, îmi place foarte mult.
aici am ajuns într-o altă parte unde vine o altă pistă de bob mai de sus. Și uitați. Unde s-a chiar rupt aici. Am zburat un pic și cu drona, dar este foarte fascinant și acum că este chiar și soarele a început să lase, este o atmosferă superbă, foarte liniște, se aud păsărelele și este superb. Chiar îmi place foarte mult aici. Deci este foarte recomandat acest loc dacă mergeți în Sarajevo, să nu-l pierdeți cumva. Am lăsat pista de bob și m-am aventurat pe aici prin aceste camere care sunt cam dărăpânate. Așa ți vă arăt aici. Este un moment superb pentru că avem apusul soarelui care ne dă niște lumini superbe, uitați aici. Natura a cam bătut aici orice. Sunt ca niște canale pe aici. Deci pe aici. Mie îmi plac locurile astea așa părăsite, abandonate, care a intrat natura și și-a făcut loc și a făcut ce a vrut. Și au rămas așa abandonate, graffiti foarte urban, cum se zice. Îmi place. Dacă o să merg în continuare pe acest drum pe aici, că am rămas doar eu pe aici prin zonă, nu prea mai e nimeni, că mai am vreo 2-3 km până când o să ajung din nou în oraș. Ar mai trebui să găsesc ceva pe aici pe drum de văzut, dar o să vedem mai în jos ce o să mai fie. Această linie care o vedeți aici sub mine este linia care desparte practic în partea asta Occidentul și în partea aceasta este Orientul. Practic sunt două culturi unde aici se unesc. Deci dacă ne uităm și în partea aceea se vede foarte bine diferența de arhitectură, din acea parte. Deci aici se unesc două culturi. În mijlocul Europei aproape, este super tare. Foarte. Acesta este cartierul Bascarsija, să zicem, partea orientală, islamică, care face parte din Sarajevo. Bascarsija, unde toate culturile se întâlnesc.
într-o moschee de aici, care se numește Gazi Huzarubegov. Și tot aici, în locul ăsta, exact lângă moschee, avem și un ceas care merge după ore islamice. Ce înseamnă asta? Înseamnă că la ei, miezul nopții, e la apusul soarelui și în fiecare zi schimbă ora acest ceas. Este foarte interesant. Și mai este și o legendă care spune că acest ceas, într-o zi din an, merge invers. Și dacă te afli exact în fața ceasului, poți să vezi ori viitorul sau trecutul acestui oraș ce s-a întâmplat aici. Suntem în locul cel mai turistic din Sarajevo, unde este fântâna Sabilij. Și hai să mergem să vedem mai bine de aproape. Avem foarte mulți porumbei în această piață, care stau pe aici să joacă. Elimde mi geçti? Czekaj. Non me la vogliono più. Deci aici avem singura fântână rămasă aici în Sarajevo. Prima era un tipul vreo 100 și după războiul din 92-95 majoritatea a fost distrusă și e singura care a mai rămas. Și venea folosită înainte ca să dea de băut apă animalelor, în special cailor, și acum vine folosită pentru noi să bem apă, animalele de noi. Și există chiar și o legendă care spune că dacă bei apă din această fântână, cu siguranță o să te întorci în Sarajevo, care ce o să fac eu, să beau apă și o să vedem ce o să întâmplă. Vino, amor. Să vedem dacă e bună măcar apa aici. Trebuie să fie bună. Rece, rece. Apa e bună. Să vedem dacă legenda să funcționeze, o să mă mai întorc în acest oraș. Nu știu, o să vedem. Viitorul ce să ne rezerve. Acesta este centrul cartierului Bascarsija și aici avem străzile principale care sunt pline de magazine unde vând toate chestiile arabe speciale. Thank you very much. Very nice Sarajevo. Glad. You like? Welcome to Bosnia. Pentru moment am lăsat zona mai istorică la acestui oraș, am venit în zona cea mai modernă a acestui oraș. Suntem aici într-un penthouse unde avem această terasă superbă, de unde putem vedea jos această priveliște foarte ok. Cu soarele care ne încălzește este super tare, deci perfect. Ia o să fac micul dejun și pe urmă continuăm călătoria în Sarajevo. Astăzi este o zi superbă în Sarajevo. Terminam micul dejun și acum îndrept către centrul istoric al orașului. În Sarajevo putem întâlni și locuri ca acestea, unde un parc, de fapt un cimitir a devenit un parc. Și în spatele meu, dacă puteți vedea, sunt crucile copiilor care au fost uciși în războiul din 92-95. Și deci uitați acum cum a devenit un parc. A devenit un parc în care copiii se joacă, în mijlocul mormintelor. Acestea sunt toate morminte. Și în tot parcul acesta este plin de aceste morminte. Și deci a devenit ceva normal pentru ei.
să probez bucătărie bosniacă, să vedem ce ne oferă. Ce trebuie neapărat să gustați aici în Sarajevo este baklava, care este o prăjitură tipică a lor, și această cafea, care n-aveți cum să o pierdeți. Acum am gust și eu pentru prima dată această cafea, nu știu cum e. Este exact cum o facem noi în România, la Ibric, cum o făcea mama la Ibric, este cam la fel, identic aproape. Mă gândeam că un pic mai diversă, dar nu este nici mai tare, cred că este chiar și mai legeră, dar este exact cum o facem noi în România la Ibric. Deci, dar oricum, dacă veniți aici, este foarte scenografic cum o servește și tot. Dar oricum gustați dacă veniți aici. Sunt probabil în cel mai important loc din Sarajevo, din Bosnia și din întreaga lume probabil, pentru că exact în acest loc, pe acest pod, Gavril Princip îl asasina pe arhiducele Franz Ferdinand, care era moștenitorul tronului austro-ungar. Și această scânteie a declanșat primul război mondial și după nu mai trebuie să vă povestesc nimic, că știm foarte bine cum s-a terminat și ce s-a întâmplat. Mai există și o altă legendă pe acest pod care spune cam așa ceva, că, bineînțeles, dacă ești cu persoana ta iubită și te săruți pe acest pod, o să rămâi împreună pentru tot restul vieții tale. Eu, bineînțeles, sunt cu iubirea mea și acum asta înseamnă că să rămânem pentru tot restul vieții împreună sau ceva de genul așa. Ar trebui să vedem dacă legenda o să fie adevărată, să ne auzim peste mulți ani și să fim tot aici împreună. În cel mai panoramic loc, cred că, din acest oraș, de aici, de când puteți vedea în spatele meu, se vede tot orașul Sarajevo foarte bine și foarte frumos. Dar cel mai frumos lucru a fost acum câteva momente când a fost chemarea la rugăciune de toate moscheile de aici din zonă și cum sunt în zona islamică, în zona unde sunt toate persoanele sunt aproape musulmane. A început profundarea această muzică și era foarte specială, foarte interesant, pentru că este prima dată când mi se întâmplă să aud chestia asta, că n-a fost în nicio țară islamică și mai ales în Europa să auzi așa, face un efect super tare și chiar mi-a plăcut foarte, foarte mult. Este foarte interesant. Sarajevo este un oraș unde diversitatea culturală îl face să iasă în evidență printre orașele din Europa, pentru că această diversitate culturală nu o vezi nicăieri în Europa. Să vezi o linie care desparte Occidentul de Orient este ceva super tare. Probabil doar în Ierusalim mai putem vedea această diversitate culturală în așa puțini metri. Deci asta este faza, că este ceva special. Și pentru acest lucru merită să vizitați Sarajevo cel mai mult, în primul rând. M-am întors în camera de hotel după expediția de ziua de astăzi, care a fost foarte, foarte tare. Mi-a plăcut foarte mult, îmi place foarte mult acest oraș, este foarte tare și cel mai mult îmi place această uniune dintre aceste două culturi, Orient și Occident, care merge aici câteva sute de metri și pe urmă ajungi dincolo și intri exact într-o altă parte a lumii, parcă ar fi două
două continente diverse într-un oraș. Este super tare chestia asta și îmi place foarte mult. Merită doar pentru acest lucru să vizitezi Sarajevo și, bineînțeles, sunt și alte lucruri pentru care merită să fie vizitat, dar mie chestia asta mă nebunește, este foarte, foarte fain să vedem. Și deci se poate trăi împreună chiar dacă ești musulman și creștin. Deci să văd, aici există lucrurile astea și sunt pe fața tuturor. Deci trăiesc într-o armonie super tare. Deci mi-a plăcut foarte mult chestia asta și Sarajevo merită în primul rând pentru această chestie. Să vii și pe urmă pentru istoria care o are, care are o istorie foarte bogată și foarte interesantă de când a fost creat și până în ziua de astăzi, care ne arată că oamenii pot trăi împreună și pot fi mai buni și pot ierta orice. Dacă vor, bineînțeles. Că aici este demonstrație la acest lucru. După ce s-au omorât între ei, acum trăiesc împreună și este superb acest lucru. Există și bunătate în lumea asta și există schimbare care se poate face și se poate trăi bine chiar și cu dușmanii, să zicem, în trecut dușmani și astăzi prieteni. Sarajevo merită vizitat pentru acest lucru, să vedeți acest lucru și vă face să fiți mai buni și în continuare. Asta este concluzia din Sarajevo. Te face și pe tine să fii mai bun cu alte persoane și să înțelegi că suntem toți la fel. Nu există diferență între noi, suntem toți oameni. Pace în toată lumea. Bună dimineața, bună dimineața! Astăzi este ultima zi în Sarajevo și în acest moment las hotelul și o să mergem la ultima zi de explorare. În dimineața asta am hotărât să luăm un mic dejun turc și uitați aici ce a ajuns, deci nu e mic dejun, e mai ceva ca prânzul. Thank you very much. Ne-au ajuns ouă, ne-au ajuns cartofi prăjiți cu cârnați. Aici nu știu ce e. Pe acolo avem alte chestii, avem Nutella, avem aici o mâncărică, brânză topită, brânză normală, brânză, salam, parizer și alte chestii. Măsline, avem și ceaiul turc, este exagerat pentru un mic dejun. Dar oricum pot să zic că dacă o să fie ceva ce să ne lipsească de aici, din mâncarea lor din Sarajevo, micul dejun, pentru că micul dejun îmi plăcea, restul nu mi-a plăcut mai nimic. Dar asta e o altă chestie. Și următoarea etapă o să fie în niște locuri destul de triste. O să mergem să vedem trandafirii din Sarajevo, care nu sunt nimic altceva decât bombele care veneau trase cu tunurile în războiul dintre 92 și 96. Și unde cădeau aceste bombe, mai mereu făceau victime. Și aici în Sarajevo au delimitat aceste locuri și le-au colorat cu vopsea roșie ca să reamintească victimele acestor atentate și acestui război. Sunt niște locuri foarte triste, dar vreau să vă arăt și aceste locuri pentru că fac parte din acest oraș. Deci, haideți să mergem să le vedem și... Mă îndrept acum către ultima locație pe care o să fac în călătoria asta și care este Tunelul Speranței. O să vă explic mai mult când o să ajung în acest loc despre ce este vorba. Hai că vin mașina. Am intrat în locul unde este Tunelul Speranței. O să mă așez aici jos și o să vă zic două chestii. Sunt chiar în spatele, chiar în fund, unde să zicem că aici descărcau
aduceau tot pământul săpat din tunel. După cum puteți vedea aici, încă am mai ținut ceva din pământul care îl scoteau aici. Dar toată partea asta de aici, deci până în fund acolo unde se vede se vede chiar acolo chestia, coșmelia aia, acolo este intrarea în tunel. Și pe toată asta parte de aici era pământul care scotea din tunel și îl aduceau. Aeroportul, care era ocupat de sârbi. Aici suntem noi. În partea de aici începea tunelul și trecea chiar pe sub aeroport și se ajungea aici, în acest orășel, unde luau proviziile. Și cam aici avem o hartă a Sarajevului. După cum puteți vedea, era ocupat cam pe toate locurile. Unde vedeți tancurile astea erau forțele sârbe. Era chiar înconjurată. Și aici unde vedem partea asta mai albă, așa, trecea tunelul. Că aici avem Iugoslavia veche și aici avem Iugoslavia când a fost despărțită în mai multe țări. Avem Balcanii astăzi, care este Slovenia, Croația, Bosnia și Herțegovina, Montenegro, Kosovo, Macedonia și Serbia. Probabil în Balcan mai intră și Turcia și Grecia, dar astea sunt Balcanii din Europa noastră centrală. Aici avem uniformele soldaților și armele care le foloseau în acest război. Cu acest mijloc de transport, care era o sanie, transportau, și acesta era alt mijloc de transport care îl foloseau pentru a transporta proviziile, armele. Aici, pe acest tavan, avem o expoziție de bombe, rucsacele care le foloseau pentru a transporta proviziile. Deci acesta era mijlocul de transport care transportau răniții. Avem iar o serie de bombe care au fost folosite pentru a bombarda. Ok. Suntem... Este impresionant. Avem chiar un perete plin cu persoanele care au contribuit și multe chiar au murit pentru a crea acest tunel, care lucrau zi și noapte, pentru că pentru a-l construi lucrau turnuri de 8 ore și l-au terminat în 4 luni și 4 zile, un tunel de 800 de metri. Este incredibil acest lucru. Deci de aici începe tunelul. Wow! Tunelul nu este chiar cum era pe timpul când a fost făcut, pentru că, după cum puteți vedea, acum și jos este lemn. Pe timpul când a fost făcut nu era lemn, era apă aici, ei mergeau pe apă. Partea asta este agibilă pentru vizitatori, care sunt vreo 50 de metri, cred, dacă nu mai puțin. Dar tunelul original avea 800 de metri. Și mă gândesc cât au putut să fie de motivați și aceste persoane ca să facă acest tunel într-un timp atât de scurt. Pentru că să faci 800 de metri de tunel pe sub pământ, cu doar un târnacop și o lopată și câteva unelte pentru a căra pământul înapoi și înapoi, este incredibil. Este incredibil. Acești oameni sunt incredibili care l-au săpat. Se mai spune că la capătul tunelului, unde era ieșirea în partea cealaltă, era o femeie care aștepta soldații și le dădea să bea o cană de apă și o țigară. Cum ar fi fost ultima țigară și ultima cană de apă, pentru că în partea cealaltă, la ieșire, de multe ori erau așteptați de trupele sârbe și ar fi putut să moară în orice moment. Incredibil câtă putere poate să aibă omul pentru a se salva în orice situație. Sunt chiar aici, lângă aeroport, unde o să merg mai imediat și unde o să iau avionul, pentru că tunelul, după cum ați văzut, este chiar pe sub aeroport. Și vreau să vă mulțumesc că ați fost cu mine în această călătorie. Pentru mine super fascinantă, mi-a plăcut foarte mult această diversitate culturală care am găsit-o aici în acest oraș. Sper că v-a plăcut și vouă. Lăsați un coment, lăsați un like și bineînțeles o să ne vedem la următoarea călătorie. Și cum se zice aici în Sarajevo, când oamenii sunt uniți, nimic nu îi poate opri. Ne vedem la următorul vlog.